dreapta Tatălui mijlocește cineva. E Iisus cel ce cu tine a suferit. Dacă treci prin încercare azi, Iisus este cu tine. Chiar de treci prin valea plângerii, Iisus este cu tine. Treci prin valuri și furtuni, să știi că Dumnezeu nu te-a părăsit, El e cu tine mereu. Dacă treci prin încercare azi, Iisus este cu tine. Chiar te treci prin valea plângerii, Iisus este cu tine. Dacă treci prin valuri și furtuni, să știi că Dumnezeu nu te-a părăsit, El e cu tine mereu. Dumnezeu cel Sfânt dorește să te încrezi mereu în El. Iar de când ești încercat de cei din jur descurajat, prin cuvântul Său El a promis că nu te va lăsa. Încrede-te doar în puterea Sa mereu. Dacă treci prin încercare azi, Iisus este cu tine. Dacă treci prin valea plângerii, Iisus este cu tine. Dacă treci prin valuri și furtuni, să știi că Dumnezeu nu te-a părăsit, El e cu tine mereu. Dacă treci prin încercare azi, Iisus este cu tine. Chiar de treci prin valea plângerii, Iisus este cu tine. Dacă treci prin valuri și furtuni, să știi că Dumnezeu nu te-a părăsit, El e cu tine mereu. Stai mereu doar lângă Domnul și vei fi fericit. El de grijă ți va purta în orice zi din viața ta. Nu uita că te iubește și vrea să fii mântuit. Și pentru tine cer un loc a pregătit. Dacă treci prin încercare azi, Iisus este cu tine. Chiar te treci prin valea plângerii, Iisus este cu tine. Dacă treci prin valuri și furtuni, să știi că Dumnezeu nu te-a părăsit, El e cu tine mereu. Dacă treci prin încercare azi, Iisus este cu tine. Chiar te treci prin valea plângerii,
Dacă treci prin valuri și furtuni, să știi că Dumnezeu nu te-a părăsit.